Ei, salutare și bine v-am găsit la un episod. Astăzi sunt Ioan. Și... Cu ce power-up? Cu ce power-up, Mario? Mario, cu ce power-up? Prima putere. Ok. Dar după să-mi zici și mie ce face aia. Da, astăzi vom juca Brawl Stars. Dai și tu invite lui Căluțu Fericit. Și eu am dat. Așa, nu uitați să vă abonați și la Andrei Dârlă. Eric, cum te cheamă pe YouTube? Și asta acolo. Smokey Chicken. La Smokey Chicken. La Spooky Chicken și... Na. Mamă. Deja botul avea ultimata. Aoleu, Frank e prea bun. Du-te pe eu, dă-i-o. E prea bun, mă. Bă, e prea bun. Bine, botul meu, bine. Dacă dă botul găni, eu nebunesc. Ok, ia eu mingea. Hai, du-te cu mingea, du-te. N-am cum, că dacă vine Eric pe mine. Luați repede pe Eric. Hai să veneam și în voi. Ia repede, îmi zici praf. Haide. Hai, botul. Hai, mă. Nu fi rău. Lasă-mi, dă-mi pas. Sau lasă. N-am apulat. Nu fi rău. Mamă, ce bine îmi pare. Ok. Mă, dar botul ăla e prea bun. Easy. Cum a fost aia? Raul, sper că încep să plâng. Hai, leu. Acum eu sunt cu Eric pe Siege. Cred că Siege e ultimul mod pe care nu l-am jucat. Ce hartă am pus. Ok. Și după vom veni și câteva chestii. Sunt Goku. Gata. Da, păi vezi că Mario trebuie să te pună. Eric, eu joc cu ăsta și tu stai să mă uiți. Așa, bun, ia că vă aud pe toți. Ia arată-mi. Bă, Mario, e 3-3. Raul e bun ăsta? Siege e ultimul mod, da? Raul e bun ăsta? Nu știu ce putem să jucăm, nu știu. Da, cine? Nu, fii atent, ia pe ăsta. Stai, nu, așteaptă un pic. Dar nu l-am. Dar mie nu mi-arată ce poză ai. Am dat în chat. Da, dar mie nu mi-arată. Mie mi-arată doar cu brălul care era înainte. Păi cu ăla. Cu ăla joc. Păi dar n-am cum, că nu l-am. Cu ăsta. Da, poți să te scrie. Dar nu știu care e. Dar nu mi-arată. Ia-mă brawlerul de dinainte, nu cu ăsta. Cu ăla, ia. Dar nu l-am. Nu înțeleg, nu mi-arată pe Hai, mă, cameră. frate, îți bagi joc de mine, ai jucat cu el mai devreme și nu-l ai. Ai, bă, ia, nu scutești tu pe la unde. Hai, mă, frate, că mă enervează. Dar nu mai știu care era. Nu mai știu care era ăsta. În sfârșit. V-ați făcut gem grab? Da, am făcut. Da, e 3-3, Eric. Putem să câștigăm. Dar nu putem. Câștigă asta. Hai. Recunoaște că celălalt e mai bun. Adică hai pentru totdeauna. Ăla care câștigă. Nu fac pentru totdeauna, ia uite-te mă la el. Hai puțin. Hai să nu se duce ăla? Mamă, cât noroc ai avut. Eu sunt cu botul și mă urmărește. Am uitat ce trebuie să fac la Sage. Bă, dar ce range are? Mamă, ce bun sunt. Eu nu mă mai jucat de...
Du-te și aia, ia pe uniță. Nu mai am cum că a dat Son Goku. Adică Mario. S-a simțit Mario șmecher și a vrut să prea mare. Băi, nu ce repartarea Son Goku. Nu, ultimata mea. Așa cum trage. Perfect. Am luat tirul. Dar asta nu e tot următorul ăla. Ce tupeu are ursul, mă. Ce tupeu are ursul să vină el la noi în bază. Hai că am lăsat low. Hai că am lăsat puțin low, n-ai ce să zici. Hai că am lăsat puțin... Aoleu, nu o să câștige. Aoleu, ce lag am. Bă, deci să te uiți, Raul, să te uiți pe videoclip să vezi ce lag am avut. Să știi că, Raul, să știi că eu nu l-am pe Frank, adică... Hai că ai murit. Ce nu? Hai, leu. Hai că am câștigat. Mamă, level 15. Cui să facem? Nu, poate n-ați câștigat. Mamă, ce damage dă. Hai că e low. Da, ați câștigat. Am câștigat, da. Măcar nu l-ați spart. Nu. Bă, dar nu e corect, așa. Ai câștigat odată. Aia mi-a dat aici. Bine, mă, tu ești mai bun în seara asta. Andrei nu te ca să se mai joace cu noi. Eu zic Mario, dar spun că seriile viitoare nu mai facem așa. ce mă te oftici? Ce mai oftica, mă, Raul, mă? Dar nu mai facem așa, dacă vrei o să jucăm numai cu boți. Ok, Erica și... Bă, hai să ne băgăm pe Fortnite, totuși. Dar nu, hai să mai jucăm puțin Brawl și după pe Fortnite, bine? Ca să Stai să-i dau mesaj lui Andrei. Ca să termin și eu episodul. Voi scrieți în chat. Sunt prea prost. Oare te zic lui Paul să intre? Voi scrieți, deci eu sunt prea prost că voi scriați în chat. Mamă, misterios mă zice în continuu, joacă-mă cu Nita. După cu Shelly, după Mario cu Jessie, după iar Raul cu Jessie. Cu Jackie, nu Jessie, scuze. Mor, ok. Hai, Raul, să mai facem noi unul de 1v1 și după cred că închide episodul. Bă, da, gen, trebuie să scoatem pe unul din noi, că vreau să intre și Paul, dacă el să răspunde. Da, cine să ia, să ia, spune. Aia. Nu mai jucăm, ok. Cam atât a fost cu acest episod. Mulțumesc, la revedere, pa!